Eu salutare, dragi prieteni, și bine m-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca din nou Minecraft pe lumea titanilor. Astăzi vreau să căutăm endul pentru că după cum bine vedeți, am găsit 17. Bine, am făcut rost de 17 Eye of Ender. Eu am mai filmat un episod, doar că uitați-mi să apăs pe rec. Gabi e prost în comentarii. Da. După cum vedeți, am încetat și armura, ne-am făcut și un arc. Să puțin. Da. Nu știu de ce mi-ești acolo, dar... Bun. Haideți să vedem să ne culcăm și... Da. Nici acum nu știu de ce am ieșit, dar... Gen de pe lume. Bun. Haideți să dăm și cu un Fender. Bun, de ce intră acolo? Bă, stai. Aoleu. Mi-am uitat săgețile. Of. De ce nu am pregătit înainte de videoclip? Gabi e prost în comentarii. Oh, mai am un arc. Dar acesta este mult mai bun. Unde am pus săgețile? Ah, una fiindcă am infinity. Nu. Le iau toate fiindcă poate mi le pun din greșeală în mână și apăs Q. Și uai, ce m-am speriat. Cred că singurul lucru care mai îmi trebuia, dar dura ceva să fac, erau niște poțiuni de feather falling, care ajutau foarte mult. Dar aveam feather falling 4 pe buți. Și, na, ceea ce gen ne ajută, adică puteți, uite acum arunc de aici. Mi-a jumătate de inimă. Bine, și drept dacă mai arunc din tunurile alea de sus, trebuie să mai dăm un Eye of Ender. Încolo. Cred că greșisem eu direcția. Bă. Acum am gândit să-mi iau niște lemn cu mine. Fiindcă în end ai nevoie. Am mai avut eu o lume mai de mult. Gen single player, nu pe YouTube. În care am mers să bat dragon. Era pe mers să-mi iau elitră, ca tot omul. Și am bătut pe acolo în end în fortărețele alea.
am bătut niște șulcăre. M-am luat cu un șulcăre box și ce să vezi, n-aveam lemn. Și fiindcă efectiv aveam inventarul plin, gen. Și chiar aveam nevoie mare de un șulcăr. Bă, frate, și din greșeală, deci efectiv din greșeală, mi-am aruncat sabia, voi din end, gen. Apoi, m-am enervat super tare și adio lumea aia, nu mai există nici până acum. Da, nici până acum, nici acum. Oh, spart. Fuck. Uite, vulpi. Poate o să luăm și niște vulpi. Băi, deci pe seria asta vreau să fac. Deci vreau să fac tot ce se poate în Minecraft. Bine, chiar, dar nu să fac multe. Băi, hai să mai adunăm niște lemn din ăsta. Pentru că v-am zis care-i treaba. Puțin. Băi, muzica nu e cam tare. Mă uitasem dacă mi s-a instalat GTA 5. Mi-am pus GTA 5 să mi se instaleze. Acel moment când româna te părăsește. Nu mere chef de tine și ce m-aș mai duce. Sper să nu mi se închidă filmarea pentru că sincer, am filmat episodul 5. Asta este episodul 5 din da, 5 este. Am filmat episodul 5 de 3 ori. Astea 4 ori gândit-o. Și zicea că nu mai am spațiu pe disc. Și mi-am închis filmarea odată, iar apoi am uitat să dau pedec. Voi nu știu niște cobble. Nu, de fapt, nu știu de ce am luat cobble. Nu știu, eu mereu când îmi fac un nume și mă duc la dragon, băi, încerc să-mi iau. Deci îmi iau tot, frate, deci tot. Pe unde îndor? Oh, încolo. Nu, o să spart. Bine, episodul acesta nu știu sigur dacă vom bate dragonul. Nu știu. Sincer. Mamă, deci când mă gândesc că suntem deja episodul 5, căutăm mendul. What the fuck, deci mi se pare. Holy fuck. Băi, eu acum mi-am dat seama că o lopată de netherite are atac damage-ul
un pic mai mare ca o lopată de stone. O lopată de stone, o sabie de stone. What? Bine. Unde-i câinele? Câinele. Oh, uite câinele. E al meu, nu? Mitică! Bă! What? Ba, da, mă, e al meu. Ce? Băi, ce nu înțeleg, deci... Mamă, dacă aveam oase, bă... Gândiți-vă, mai fi luat măcar 2 câini. Într-acolo. Bă, de unde mă e în ăsta nenorocit? Mă uit un sat. O, are fiecare din câte văd. Băieți, cred time Saturday. Cred că nu să start pentru întuneric, adică poate veți zice că trișez. Vedeți, mai dar de ce trișez? N-am ce face, nu vreau să dorm cum tot. Dacă îmi pun spawn point-ul aici, gen more. Dați seama. Hai că stresc. Mie puteam ocoli, dar voiam și eu să mă dau puțin mare. Nimic. N-am fire respect? What? Nu știu de ce aveam impresia că am fire respect. Mitică! Bravo! Hai! Trebuie să mai dau și la câine să mănânce, că altfel moare de foame. De foame. Am niște bulgări de pe aici. Yay, câine! Look at this. Bă, shot damage! What? Scuză, câine, scuză. Oi, mai în spate. Să-ți că s-ar putea când să fie sub noi. Ai, bă, nu se sparge, nu se sparge, please. Ai nevoie de 12 fele pentru a pune la portal, fiindcă gândiți-vă, dacă am din el să nu fie niciuna pusă la portal. Gândiți-vă câte o... Ia, stați puțin, o fi mult de 14. Da, 14. Haide, bă! Nu
se vede. Hai mă, cât de în spate e. Nu mă spune pe subsatul ăsta că... Să-ți mai luăm niște lemn. Că m-am zis că iau mult lemn, 30. Bă, 30 cu 30 vine 60. Oh my god, avem un steak